v-am găsit la încă un episod pe acest canal de Clash Royale. Ok, iarăși, cum am zis, încep videoclipul, toată lumea începe cu mesaje. Discută și nu am conectat, tu dau sunul pe mai încep pentru că nu vreau să vă deranjeze. Și nu știu ce să cet ăstea pe chat. Din nou, intrați în Târgoviște, Dâmbovița. Intrați. Ok. Haideți să ne băgăm încă un match. Doamne, te rog eu. Level 10. Level 10. Level 10. Ok? Ok, a mers, aparent a mers. Incantația Voodoo a funcționat. Ok. Dacă prinzi un hit de șmecher. Bine, no. M-a distrus. Să mor jumate. Nu, chiar să mor jumate. Aici am pus asta ca să-și ia damage de la Inferno. Trebuie să moară Baby Dragon, după care eu pun asta. Repede, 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 repede. Oh, perfect. Nu. Așa. Nu. Nu te întoarce. Mori, mori, mori. Ok. Aparent am dat mai mult damage. Foarte bine. Hai că pun și aici ceva în spate. Băi, se putea, băi, se putea, mă, să nu aibă el așa ceva în deck. Nu putea, mă, nu putea și level 10 să n-aibă și o cance, o carte de asta de-mi sparge turnul. Cum? De ce am atât de puțin? Nu mai zic nimic. Mi-a luat și tornul. Bă, dar nu. De cât eu dau de level 10 are P.K.A. Are P.K.A. Ia mai pune ceva, mă las. Nu, că are electro. Aoleu. Bă. Mi-am dat o palmă și am încetit. N-am pus la timp alea. Dacă pe și meciul ăsta în spatele fără, nu mai pot. Da, iar, hai, pune, mai pune P.K.A, mă, mai pune, ia și pune P.K.A până îți vine rău. Până ți-o veni rău, mai pune P.K.A. Că nu... Ok, am luat-o, nu? Aici, Mega Knight. Perfect. Pușăm cu balonul, nu? Nu, trebuie să pun neapărat aici Eros. Sau, aici? Nu, aici. Bă, nu! Eram sigur și am zis că nu mai pune. Ok, tot a prins un hit, Perfect. Pun asta aici. E perfect. Dacă moare Wizardul, perfect. Mamă, de puțin aș pe am pături mare. Dar nu-i problemă. Câștigăm noi. Sau poate că pierdem. Dar nu contează. Eu sunt mulțumit de rezultatele mele. Nu mai sunt mulțumit că am dat 3 coroane. Nu. Not ok. Ok, bă, da, e ok. Repede, trebuie să scot P.K.A-ul ăla cât mai repede până nu vine Wizardul. Mi-a terus. Nu că tot îl scot. Tot îl scot pe Mărlan. Pușăm din toată inima. Dacă mi-a turnul cu Valkyria, nu mai mă joc. Dau cu trial delete. Delete. Nu! Lua turnul. Nu, deci dacă îmi dă 3 coroane, mă las de joc. Da, o uninstall. Pun asta aici, chiar dacă s-a fi întâmplat asta. Dar l-am pus.
Bum! O să dea Eros aici. Sau e nab și nu pune Eros. Și îl pușesc ca un animal ce sunt. Și îi dau damage. Și-l bat. Și-l bat, nu? Și-l bat. Asta trebuie. Și-l bat. Și-l bat, mă! Bine! Ia de aici, Cotcodac! Ce fericiți sunt că a câștigat și după uitați-vă, doar uitați-vă la logul meu. Defeat, victory, defeat, tot așa. Hai, level 10. Bine, mă, băi. Am incantații, eu fac incantații de-astea de budiști. No homo, no rasist. Nu. Știți, dacă ați văzut videoclipul trecut, am dat același deck. Dă mută cărțile din partea. Deci, uite, dacă cartea asta mea e aici, ea ajunge pe aici. Nu știu cum, trece pe lângă turn, intră prin el, prin spate și face o tactică de asta. Dă mută cartea, e pe aici. Uite, e pe aici. Uite, mă. Din cartea mea, uite, mecanismul ăsta o să se plimbe pe jumate de hartă. Uite ce am zis. Dar nu. Ia, ce faci la balonul ăsta? Zi ce faci. N-ai ce faci. Că tot dă hit. Dacă nu dă hit, nu mai mă joc. Exact. Mi-am mutat cărțile din hartă în hartă. Doamne, n-ai tura de 12 când îl văd. Când îl văd că îmi dă 2 hituri și mi omoară toate cărțile. Și... Aoleu. Și când pun și Valkyria din greșeală acolo. Dar a fost ok. Și când văd că mută iar cartea după hartă pe alta, le face arena 2, arena 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și vine înapoi. Nu mai pot. Deck-ul ăsta e prea cancer și dau numai de el. Numai de deck-ul ăsta dau. Acum pune, uite aici o să pună de la că am șutat de trage bam cannon-ul. Da, moare. Și balonul meu nu se duce pe el, că are inteligență și știe că o să moară. Nu e inteligent balonul. Degeaba ai level 12, că tot prostie. O să dea logul, dar nu mai are timp. Pentru că deja am dat de mici. Adică deja el a luat logul. El o să pună din nou cannon pentru că e un copil distrus. Dar poate că n-are. Nu, și nu, normal că nu-și dă dash-ul, pentru că spamează cărți ca un animal. Și iar pune ala. Și iar îl sparge. Și iar mai prinde un hit, dar iar îi dau bomba. Acum nu mai are cannon. Mă duc electrolizat, dar are 4 muschetare. Acum iar are cannon. Nu, acum iar are cannon. Acum eu iar pun bandita. Acum el mute bandita. Acum el dă log. Nu mai dă log. Ba dă log. Dă și log, dă tot. Haide cu dă toate. Haide, așa. Mai dă un hit. Păi normal, pe de ce se putea. Balonul meu nici nu prinde hit. Dar ăla îmi dă... Tu zguramă-te. Nu! Bă, dar nu mai suport deck-ul ăsta, mă. Nu mai în el dau un... Hogul ăla sare peste electrolizardul meu. Îmi prinde hit. Sparge. Turnul. 9 minute dacă vrem. 9 minute am reușit să câștigăm 9 trofee. Am uitat, bă, să fac și incantații, am dat cu level 11. Bă! Nu-i bine așa. It's not good. Nu vede, deci nu vede Baby Dragon-ul ăla. Bă, stai AFK. Nu mai AFK. Același deck. Acel... Nu mai mă joc. Băi, jocul ăsta nu e
zic că decul ăsta e cantă pentru decul meu și că este foarte enervant și că nu-mi place și că mă bate mereu. Și tot pe ăsta mi-l dă. Deci joacă-te Clash Royale. Hai, nu jucăm Clash Royale. Dacă pe meciul ăsta eu dau uninstall. Deci v-am zis pe acum, eu dau uninstall dacă pe joc meciul ăsta. Că nu se poate. Nu mai... Și da, bam! Și l-am spart. Și am 2 hit. Și mai 2 hit. Și balonul meu tot nu prinde hit. L-am făcut de 13.000 de level, dar nu dă hit. Ca așa vrea el. Că el o are mare. Cioaca lui e mare. Și nu vrea el, mă, să dea hit, mă. Ok? Și acum deșu. Bine, mă! Bine, mă! Thanks. Vezi, mă, mi-a zis că joc și bine. Ce mai vrei, mă, de la lumea? Ce mai vrei? Și acum punem muschetarea. Nu, îmi pune electroizar, fii atent. Că știu. Și acum electro... Dacă se ducea... Deci dacă se ducea ăla pe turnul meu, pe Canon, nu mai mă jucam. Sparge-l. Bine, mă. Nu mai mă jucam. Și acum îți dau cu tot decul meu în cap. Pușez, pun cărți Mega Valkyrie. Baby Dragon, Valkyrie. Baby Dragon, Mega Knight. Valkyrie, Mega Knight. Am pus pe cealaltă parte. Sunt prost. Da. Baby Dragon, Valkyrie. Valkyrie, Baby Dragon. Valkyrie, Baby Dragon, Baby Dragon, Valkyrie. Dar îl pușez. Și mută cartea, pune Canon aici, eu pun Skeleton Army. Hâți cu lapte, ce faci, Jonetu? Joneață, ce faci, Joneață? Eu te mă, că tu mi-ai luat. Spec. Nu. Nu da. Ai voie, doar un hit te las. Așa, 1. Gata, nu mai voie. Doamne, mi-a dat două. I-a zis că nu mai are voie, a avut voie, mi-a luat. De ce am pus ăla acolo? Nu știu. Îl bat. Dacă nu-l bat, nu, deci vezi acum că vine rachetă, fireball. Bă. Să mă turn. Dacă mai avea 2 secunde la turn, nu mă jucam. Și dau, uite, asta-i dau. Curâs. Că nu mai suport jocul ăsta. Uitați-vă la... Deci, decul ăsta cu Canon de smute cărți. Uite, ăsta iar. Aici, după câteva meciuri, ăsta iar. Uite, aici, la Recato. Câteva meciuri, iar decul ăsta de la The Rock. Câteva meciuri, iar decul ăsta. Nu, n-ai cum. Ce că hai Master 1, Clash Royale. Hai de Master 1, că îți dau level 12, hai Master 1, că poți, că îți dau level mic. Ce n-ai? Ai, ce combinație bună am pus dacă are doar aer, m-a spart. Mamă, gata, l-am bătut, e distrus, nu mai. Mamă. Deci episodul ăsta va fi de 30 de minute. Până nu urc ce ai master, nu mă las. Ia uite și greviar, mă golane, da, plâng, de unde știi? Nu mai pun nimic, mă, că mă mir că nu mi-a luat turnul. Thanks. Nu-ți mai mulțumesc, ești prost, că mă ataci. Ce-i ăla, că nu văd? E bomber! Mă apăr cu bomberul la Skeleton Army. Eu când văd bomber pun Skeleton Army, așa mă apăr eu mai de nou. Da, și eu plâng cu tine. Vrei să plângem împreună? Că plângem împreună. Hai că ți-au turnul. Hai, plângi. Bă, da hit sau ce? Da hit. Da, mă, hit. Tot e bun. Tank. Forță. Numărul 1. Apoi numărul 2. Hai, pune ceva. Nu, păi mai ești golan. Ești mărlamoiule. Hai, pune ceva de aer. Hai, mă. Nu mai mă jocul ăsta. Nu iară. De ce ești nesimțită?
Mori! Nu! Așa, așa. Are loc. Uite-te mă la el. Cum îmi prăpădesc eu tot elixirul. Și după îmi dă loc și îmi ia tot turnul. Bă, dar pleacă mă din viața mea. Lasă-mă în pace în mama ta. Dar ne simțit. Că nu mai te suport. Ai level 12 și aproape te bat. Dar iar, uite că a dat Baby Dragon-ul ăla 4 hituri. Tot nu l-a omorât. Nu înțeleg. How is possible to not die? Trebuia... Mi-a dat turnul. Nu mai mă joc. Nu mai mă joc. Deci nu mă mai joc. Câștig așa câte 9 trofee, câte 9 trofee, câte 9 trofee, câte 9 trofee, câte 9 trofee. Ha, mă! Nu, mă, nu! Nu, mă, nu! Uite ce tu, uite ce tu! Are mult, nu te bine. Bă, da. Bă, da. De hit. Doi mă hit. Na, mă, na. Na, mă, na. Na, mă, thanks. Na, mă, na. Jocul pe ăsta, bradere. Ia. Te-am bătut, băi, fraiere. Ia. Dacă pe meciul ăsta, nu mai merge. Ia. Deci dacă mă bate ăsta cu atâta HP și nici mai atins tu. Nu, ăsta are golem. Fene, că eu am wallhack și văd prin deck. Și el are acum în pachet golem. Nu golem, are dăștia. Și-i dau cu mega capul, îi sparg capul. Mamă, 17 minute. Ăsta e ultimul match, fraților. Dați voi like că nu mai pot. Și un subscribe. Și un share. Tot ce vreți voi. Și mersi din nou pentru susținere că am făcut în atât de puțin timp. Iar 10 like-uri, multe viziuneri, mulțumesc extrem de mult. Deci, extrem de mult. De-abia m-am făcut în YouTube și am o susținere gen mare. Vă mulțumesc din nou, extrem de mult. Nu, dacă vreți să mă joc cu voi jocuri sau să intrați la mine în clan, scrieți-mi în comentarii. Ok, o să bat doar din râs, așa că o să mă apăr. Doar o să mă apăr. Atâta tot. Ok, o să dau ăștia așa, bam. Pentru că știu și mai rămâne puțin. Bă, cât damage mi-a dat! Băietule! Nu. Dacă puneam Mega Knight după mă uite asta. Vezi? Eram sigur. Și fac asta. BOOM! Eram sigur că dacă puneam Mega Knight pierdeam. O să dai Arrows. Pare să se pășesc cu balon. O să se apere și acolo și nu o să mai avem să mă pășesc pe cealaltă parte. O tactică foarte bună folosită de mine. În momente de panică. A dat și hit. Dacă mă bate, nu mai mă joc. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Winner checker dinner! Am câștigat. Îi dăm și lui ăsta thanks. Good job, brother-ilor, foarte șmecher. Am câștigat. Vom reveni cu următorul videoclip, încercând să facem Master 1. Ok, eu v-am lăsat. Ăsta am fost eu, Snack. Și din nou, vă mulțumesc extrem de mult pentru susținerea acordată. Deci, în 10 ore, 50 de vizionări,
Nu contează, vă mulțumesc foarte mult pentru 8 like-uri și 7 dislike-uri. Vă mulțumesc și pentru alea, măcar v-ați uitat. Vă mulțumesc. Mărlanilor. Aici am avut 16 like-uri. Dar mersi și pentru 13 like-uri, pentru că am avut multe vizionări. 66 de vizionări. Vă mulțumesc extrem de mult. Și ne revedem data viitoare. Eu am fost Nec. Pa, pa.